Și acum o luăm așa ușor. Să fim atenți la... Acum o luăm așa ușor. Să fim atenți la... Lasă, nu mă așteptam, jur. Boys, eu și-mi zice eu din nou. Nu se poate fi ceva. Dar eu sunt viața mea. Trebuie să ne dăm seama de anomaliile din casa asta. Există posibilitatea să ne cam speriem și să nu ne dăm seama. Camera asta pare normală, să zicem așa. One hour later. Bă, ce e aici? What? Aș putea să cad acolo. Mamă, ce anomalie. Am găsit, cred că, prima anomalie. Și am început bine, cu o anomalie dubioasă rău de tot. În dormitor lipsește patul. Da, lipsește patul de aici. Ar mai putea fi ceva? Din prima să mă ia așa tare? Aici pare normal. Hai să mergem mai departe. Suntem bine. Deci la primul rând stăm foarte bine momentan. Cred că putem să întâlnim și alte lucruri. Și acum o luăm așa ușor. Să fim atenți la... Acum o luăm așa ușor. Să fim atenți la... Lasă, nu mă așteptam, jur. Amice, ce-i cu tine aici? No, tu încerci aiurea. Stai acolo. Rămâi acolo. Da, da, o crezi tu că-ți răspund? Anomalie. Cu geapa. În baie. În baie pare normal. O lumină. O lumină roșie. S-a schimbat dormitorul, fii atent. Facem poză repede. Lighting. Ora 4 dimineața. Încă suntem ok, hai repede să vedem și aici. Ceva normal? Pare ok. Pare ok. Suntem bine, suntem bine, încă suntem bine. La a doua tură de casă ne-am dat seama de cele patru anomalii. Și am scăpat și de scaraoschiela. Ah! Trebuie să mă uit în altă parte. L-am văzut. A încercat-o cu mine. Trebuie să mă uit în altă parte când apare omul negru. Patul e la locul lui. Nu știu dacă...
Lego-ul ăsta era pe jos, eram normal jos, da. În baie? Mă aștept să fie ceva în baie, da. Am modificat cabina. Ne-am modificat cabina, bun, ne dăm seama de acest lucru, practic. Deci avem... Și s-a mai modificat ceva pe aici? Nu. În rest, pare la locul lui. Lipsește ușa de aici. Missing room. Da. Da. Ora 6 dimineața, încă suntem bine. Să n-apară Mr. Blue așa dintr-o dată, asta ar fi... Încă unul, încă unul, încă o anomalie. Asta trebuia să fie... Mamă, crucea cu sus în jos, nu-i normal. What? Mi-am dat seama și de asta, ora 7 dimineața. Vine cineva, vine cineva, vine cineva. Haide, mă zic că e bine. Da! Ne-a mișcat bine. Ne-a felicitat până și Brontosaurus. Mergem mai departe. Astea, lumânările astea și arătau... Din ce mi-aduc eu aminte... Din ranul trecut... Aici s-aude ceva. Apa. Din nou apa. Avem o anomalie de două ori. Se repetă anomalia. Normal. Zim și mie unde găsesc, te rog, niște baterii, că nu mai am cum să îmi dau seama de anomaliile din casă. Aici ar trebui să am baterii de data asta. Da, avem baterii. Suntem ok, acum avem baterii. Aici este liber. În camera asta totul pare la locul lui. De ce mă sperie și nu-mi place? Pentru că s-ar putea să nu-mi dau seama. Avem un brad în casă. Sărbătorile vin, sărbătorile vin, sărbătorile vin. E zi frumoasă. Avem un obiect. Și ne-am dat seama de al doilea obiect. E ora 9. Încă ne mișcăm bine. Oare vom avea și alte anomalii pe aici? Să fie ascunse. Anomalii ascunse. Nu. Curce la locul lui, blatul ăla la fel. Și camera asta pare încă în regulă. Ora 9, hai să zic că n-am greșit nimic. Da! Da, mă, da! 9:13 minute. Suntem bine. Lipsește lucru de aici. Era o noptieră, era o... Nu, trebuie să mă duc mai aproape. De pe hol a dispărut lucrul ăla de acolo. E anomalie! Oare acum reușim să mergem mai departe? Borcanul ăsta era aici? Nu. Pare că nu. Auzi-mă, dar baia... Nu lipsește baia? Mai vedem. Ah, baia e acolo. În debara aici. Lucrurile sunt sau cel puțin par la locul lor. Apa nu mai curge. În baie. S-a auzit ceva prin spatele meu, dar trecem peste.
Aia pare curată. Tocmai ce a venit băiatul să-și facă curățenie. Ah! E ăla. Nu trebuie să mă uit la el. Lasă-mă. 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 What the f***? E camera cu susul în jos? Da, e cu susul în jos. Deci bun, ne-am dat seama de anomalia de aici. Verificăm bine și în celelalte camere pentru că nu vreau să o comitem fix acum la final. Chiar ar fi prea... ar fi aiure, ar fi păcat. Suntem paranoia, devenim puțin paranoici acum odată cu trecerea timpului. Acolo avem o lumină. E bine. Lumină. Mamă, ne dăm seama repede de anomalie acum, fii atent. Avem RAM bun rău de tot. Hai să vedem că nu s-a terminat jocul. Momentan e ora 12 și 13 minute. Mă aștept puțin, noi ne-am pus aici. Bun. Am terminat. Nu se termină aici, vă zic eu. Pentru că de aici începe greul. N-are cum să fie așa easy. N-are cum să fie așa easy. Bă! Ia uite pe ăștia, joacă șah. Asta, asta e anormal. Deci asta e la același timp normal. Nu, viața mea, eu stau pe loc aici. Nu. Nici nu vreau să părăsesc casa, mie chiar îmi place aici. Și de ce îmi pui întrebarea asta? Te rog, spune-mi, de ce mi-ai pus această întrebare? Eu nu vreau să te părăsesc. Te rog eu frumos, fii cu minte. Lasă-l pe Mr. Blue să plece! A fost greu. A fost greu, dar cred că am supraviețuit de Mr. Blue. Cred că putem să mergem mai departe. Te rog eu frumos, lasă-mă! Nu vreau să mai stau cu tine! Nu era ăla! Bă, man! Mi-a zis să nu plec. Ia, e clar. Suntem bine, nu? Păi, mă... nu, îmi dă greu ăsta, fii atent acum. Ce scoate atâtea uși? O să mă pună să... aleg care e ușa normală, ușa spre casă. Nu, sunt 100% convins. Am o ușă deschisă, pe aici o să intru, o să mă întorc înapoi în casă. E spoiler ăsta, pierdem, e spoiler. Mai ales că mi-a după aia cu Don't Leave. Ah, nu, asta e oare casa mea? Oare e casa în care... să aceeași casă? Bine, te-ai intrus, păi da, să putea viețile mele. Păi da, mă, ăsta e jocul, frumos. Un joc superb. Mamă, ce atmosferă așa de Stranger Things. Guys, cam ăsta a fost jocul. Ne-am bucurat de un joc de excepție. Cum v-am promis de la început, o să fie un joc interesant. Jocul se numește Captured. Îl găsiți pe Steam. Cam ăsta a fost eu. V-am pupat, ceau.